Fructele s-au scumpit în medie cu aproape 12% de la începutul anului, conform celor mai recente statistici oficiale. Și pentru legume plătim acum mai mult față de 2020. Reprezentanții organizațiilor de producători anunță însă prețuri și mai mari la poarta fermei din toamnă. În perioada următoare, fără doar și poate, vom asista la sectorul legume-fructe, o creștere a prețului între 15 și 25%. Nu mai avem capacitatea de reluare a producției și foarte mulți dintre noi se vor pierde pe drum. Nu cred că e accesibil pentru toată lumea. Din păcate, cred că oamenii nu o să reușească să le mai achiziționeze păstea românești. Agricultorii pun scumpirile pe seama cheltuielilor tot mai mari de producție cu energia electrică, gazele naturale și inputurile. Avem creștere de la 30% până chiar la 200% la folie, la îngrășăminte chimice, la pesticide, insecticide, la tot ce înseamnă materiale de construcții. Avem creștere de prețuri la carburant. Specialiștii nu exclud ca odată cu scumpirea produselor autohtone să crească și mai mult importurile de legume și fructe. Turcia, Macedonia, Albania, în domeniul culturilor protejate, erau și ei menționați undeva în coada listei. Au ajuns unele din aceste țări să-și mărească suprafața de culturi protejate de 10 ori. În primul semestru, importurile de alimente și animale vii au depășit 3,9 miliarde de euro și au fost cu 11,2% mai mari decât în perioada similară a anului trecut, mai arată cele mai recente statistici oficiale.